rost să număr nu-i frumos la anii mei și-am greșit odată, poate de mai multe ori, dar acum am și răspunsuri, atunci nu mai întrebări. De câte ori ai spus că ea e, că ea e fata care-mi tulbură visele, de atâtea ori s-a stricat visul, ea nu îmi era promisă și eu stau prost cu promis. Aia e, aia e, aia e, aia e, ce-am pierdut e pierdut, ducă să